Salutare tuturor și la un nou episod. Nu uitați, dați un mare like și un subscribe. Pas facem, ne uităm la horror. Dacă te sperii sau dacă clipești, îți dai o palmă. Dacă vreți să încercați și voi, nu uitați să dați un mare like și un subscribe. Mulți dintre voi sunt neabonați. Vă rog frumos să vă abonați, că mă ajută enorm de mult. Și hai să începem. Ne uităm la Paul Adriani. O să zic la final. Stai așa prin cam fric să mă uităm. Bine. Făcut episod. Hai că ai reclamă. O să pun un bip că ai reclamă și să nu blochează contul. Câte reclamă mai sunt, frate, să mă eu. Stai așa. Stau sunetul. 3, 2. O să vă apară și videoclipul. 3, 2 și... fără finaluri. Aceste imagini lasă în urmă doar neliniște. Astăzi, pășim într-o zonă tulbură, unde filmările sau fotografiile reale ridică întrebări pe care mintea refuză să le accepte. Pășim într-o zonă tulbură, unde filmările sau fotografiile reale ridică întrebări pe care mintea refuză să le accepte. În 2000 2020. Mă scuzați că am oprit. E episodul de la Paul Adrian. Nu uitați să dați un mare like, subscribe, să facem și noi 400, vă rog frumos. Hai să nu scuzați că am oprit, să începem. Nu? 4. Un bărbat din Arabia Saudită a captat la ceas de seară, pe când toată lumea dormea, o entitate înfricoșătoare, unsă cu o substanță clăioasă, roșie, întărită, care îl urmărea de la fereastră. Allahu Akbar, subhanallah. Ce m-a speriat. O să-mi dau palma. Mi-am dat. Coaie, ce m-a speriat. Să-mi bag. Wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ia. Nu ferește, mă. Ali ya. Ya Allah. În cele din urmă, entitatea s-a năpustit asupra lui cu intenția de a-i face rău. Ce era? Un străin deranjant plin de sânge? Sau o creatură supranaturală? Poate un gin, că tot v-am povestit despre ei în episodul anterior. În 2020... Stai că am oprit. Bă, fraților, să nu credeți că eu mint că m-am speriat. M-am speriat cu adevărat când am făcut așa, m-am speriat. Că niciodată n-am văzut din așa și hai să dăm drumul. MQ, un explorator urban din Asia, a mers să investigheze o clădire abandonată. Aceasta a fost inițial spital, iar mai târziu a fost transformată în cămină. De-a lungul timpului, rezidenții au raportat adesea apariții fantomatice și sunete în miez de noapte. Când MQ a ajuns în zona unde fusese fosta morgă, a dat peste ceva terifiant. Priviți! Uite, la mine de la el. Un trup stătea nemișcat acolo, acoperit cu o pătură. Trupul a dispărut ulterior.
ca și cum nu ar fi fost niciodată acolo. Apariția l-a speriat atât de tare pe MQ, încât a decis să plece acasă. Filmarea pe care urmează să o vedeți, făcută publică de Alberto Rodriguez pe Facebook, surprinde o ființă de coșmar. Nu se știe exact unde a fost realizat clipul, însă mulți cred că provine din America de Sud. Totul începe aparent banal. Doi fermieri, vizibil tensionați, privesc curtea. Atenția lor se fixează asupra uneia dintre capre. Iar acolo se vede clar că ceva este atașat de animale. Masih. Udah habis belum? Masih. Lepasin aja, lepasin. Hantu air ya? Lepasin. Ini karena dia dekat. Fermierii au urmărit-o până la un râu din apropiere, încercând să o alunge de pe proprietate. Ultimele imagini provin de la o cameră fixă din zonă, unde ființa este văzută târându-se peste o stâncă. Cine mi-a pus pe mine să mă uit la 12 noaptea, cred că e 12 noaptea, să mă uit la videoclipul horror cu la Paul Adrian. Uai, dacă mai dorm în seara asta. Asta fac pentru voi. Să nu uitați să apăsați, să spargeți butonul de subscribe. O să începem. Majoritatea celor care au analizat clipul nu au reușit să ofere explicații clare. Unii au invocat Chupacabra, celebra creatură din folclorul latin-american, asociată cu atacuri asupra caprelor și cu presupusul vampirism. Alții au făcut legătura cu Peucen, o creatură din Chile, descrisă ca fiind nocturnă, asemănătoare unui liliac uriaș care atacă animalele și se deplasează în mod neobișnuit. Fie că avem de-a face cu o farsă bine realizată sau cu un incident paranormal. Momentul i-a speriat pe fermieri. Stai așa să nu mi dau restiți, să nu strige videoclipul. Stați câteva minute, nu. N-am ce să fac. Am revenit, fraților, așa. În 1999, un accident rutier violent de pe Maple Grove Road, în Maryland, i-a zdrobit corpul și a schimbat definitiv mintea. A fost găsit după ore întregi, inconștient, grav rănit și a petrecut săptămâni în comă. După ce s-a trezit, primul lucru pe care l-a spus personalului medical a fost că murise. Cu o luciditate care i-a îngrozit pe cei din jur, a descris în detaliu experiență pe care susținea că a trăit-o dincolo. Foc, urmăriri, entități care îl vânau și o suferință continuă pe care o numea fără ezitare iadul. Potrivit mărturilor consemnate de asistente și de familie, Hoyt spunea că iadul nu era un loc al focului spectaculos, ci al arderii continue. O durere fără început și fără sfârșit, în care trupul rămâne prizonierul unei fierbințeli care nu se oprește niciodată. Vorbea despre prezențe care nu aveau chip clar, dar care îl urmăreau neobosit, chemându-l înapoi, spunându-i că nu trebuia să se întoarcă și că evadarea lui fusese o greșeală temporară. Insista că nu fusese o viziune sau un vis, ci o experiență trăită în timp real, unde frica nu era un moment, ci o stare permanentă, iar suferința nu venea din tortură activă, ci din certitudinea că nu există scăpare. Omul a refuzat ideea că ar fi halucinat și a respins vehement tratamentul psihologic, fiind externat la scurt timp. Câteva săptămâni mai târziu, liniștea blocului în care locuia a fost
spulberată de muzica dată la maximum. Vecinii au reclamat situația, iar proprietarul apartamentului a intrat cu o cheie de rezervă pentru a evalua pagubele. Acolo a găsit pe Clifford într-o stare greu de descris, dezbrăcat parțial, slăbit, coerent, strângând în brațe un bloc mare de gheață, în timp ce boxele urlau. Proprietarul a fotografiat scena, poza devenind una dintre cele mai tulburătoare imagini asociate unui caz medical extrem. Clifford a spus că trupul lui arde neîncetat și că doar gheața și muzica pot ține demonii la distanță. Acele entități nu plecaseră niciodată cu adevărat. Autoritățile au fost alertate de familie, iar bărbatul a fost internat într-o unitate de psihiatrie din Maryland, unde se află și astăzi, conform rapoartelor medicale. Medicii au atribuit comportamentul său unor leziuni cerebrale severe, suferite în accident, fără a confirma vreo cauză supranaturală. Totuși, cazul a rămas învăluit într-o zonă tulbure. Există relatări jurnalistice reale despre accidentul din 1999, despre internare și despre fotografia din apartament, dar și discrepanțe minore privind vârsta lui. Între document medical și mărturie personală, povestea lui Clifford Hoyt rămâne una dintre acele enigme moderne care nu pretind să dovedească existența infernului, ci doar arată cât de subțire poate deveni granița dintre realitate, traumă. Tot mai multe viețință străină ar fi porți, locuiește între etaje.上次来他就有毛病，今次呢？你灯开了！哎，快着我！哎，快着我！ Unii oameni se sperie dacă aș fi în locul ăsta, știi ce face? M-a speria, mă speria rău, fiind într-o situație de asta. Mai este un pic videoclipul și cam este gata. Am revenit. Am dat drumul. Deși hotelul nu mai este legat la curent, liftul s-a deschis singur. Și acolo, timpuțul gol, adânc, pentru că liftul coboară și în parcarea subterană, s-a arătat un... Door closing. It's not the sound of the flashlight landing. Săracul. 我从天跳下去了！你妈！我操！Bă, dragi, Ce l-a pândit pe MQ? Demonul liftului? Și de ce s-a blocat acolo, în hotelul acela? Răspunsurile la aceste întrebări rămân momentan învăluite în necunoscut. Sper că vi s-a părut interesant episodul. Vă mulțumesc pentru vizionare și pentru susținere. Ne întâlnim din nou data viitoare. și cam e gata videoclipul. Bă, să zicem așa, a fost videoclipul fain, dar m-am speriat la prima dată că l-am văzut pe ăla, dar nu am țipat, m-am speriat și am sărit. Și dacă stați așa, țipat. Și dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați un mare like. Eu am fost Moise. Dacă mai vreți să facem episoade din ăștia, nu uitați să dați un mare like, să strângem la videoclipul ăsta. Nu uitați să dați un share, un comentariu. Și cam atât a fost videoclipul pentru ziua de azi. Pa!